Bine v-am regăsit, dragii mei, la emisiunea Unde ești libertate? Astăzi vom discuta despre ignoranța care ne poate fura libertatea. Am fost surprins să-l aud pe un tânăr educat afirmând că un individ nu poate fi liber decât dacă este ignorant. Cred că ignoranța este un handicap, nu doar pentru că ridică ziduri în calea cunoașterii realității, ci și pentru că e o stare de somnolență a spiritului, ce are ca efect superficialitatea procesului de înțelegere a lumii în care trăim și lipsa preocupării pentru a da sens și valoare existenței noastre. Sunt demn de a fi lăudați toți cei care își lasă mintea să zboare prin spațiul care le-a fost dat, căutând răspunsuri cu sens la problemele care îi frământă. Este regretabil faptul că mulți oameni nu vor sau nu au curajul să-și deschidă aripile minții ca să zboare, să exploreze în necunoscut. Suntem îndreptățiți să întrebăm cum pot fi atât de mulți ignoranți într-o lume asediată de mulțimea descoperirilor epocale. Eu cred că în vremurile noastre tot mai mulți oameni se mulțumesc cu informațiile din mass media și din rețelele de socializare, evitând studiul unor cărți care i-ar putea ajuta în ridicarea nivelului de cultură și educație, în procesul de devenire morală și spirituală, în lupta cu ignoranța. Oamenii de știință, filozofii, scriitorii, creatorii de artă, dar și teologii ridică probleme existențiale, dau explicații, iar noi ceilalți nu putem rămâne ignoranți. Trebuie să ne preocupăm, să înțelegem care este scopul pentru care ne-am născut și sensul normal al evoluției noastre. Un spirit liber este activ și responsabil în luarea unor decizii, acționează hotărât cu ajutorul rațiunii, voinței și conștiinței pentru cunoașterea și trăirea adevărului, a normelor, standardelor morale, autentice, pentru cunoașterea și înțelegerea a cât mai multe aspecte ale realității în care trăiește. Printre cărțile pe care le-am citit în ultima vreme, mi-a atras atenția Minima Moralia, publicată la editura Humanitas în 2008 de către filozoful român Andrei Pleșu. Autorul crede că prin cultură cunoașterea poate fi utilă din multe puncte de vedere, dar ineficace în fața unor situații limită în care putem ajunge inevitabil uneori. El afirmă că treci printr-un moment greu și te trezești că tot ce ai citit nu poate să-ți ofere nicio proptea, că lecturile tale devin pură bibliografie, raft plin de cărți, fără nicio eficacitate existențială, pe care nu te poți sprijini. Există, prin urmare, o precaritate a culturii în fața situației limite, afirmă filozoful român Andrei Pleșu. La o întâlnire pe care am avut-o la Institutul Teologic Baptist din cadrul Universității București, cu un grup de studenți, când le-am spus că filozofia lumii, literatura beletristică și alte producții culturale nu îi pot ajuta pe oameni în rezolvarea cu succes a unor situații limită, mai mulți dintre ei au sugerat că în asemenea situații se poate apela cu toată încrederea la Biblie, pentru că este mai folositoare ca oricare din altă carte din lume. Bazat pe propriile experiențe, și eu cred că Biblia are în ea putere de viață, pentru că simt cum mă mustră, cum mă învață și mă călăuzește spre desăvârșire morală, spre o relație spirituală sinceră cu aproapele. Biblia generează o cultură a iubirii slujitoare, oferită necondiționat, o cultură a altruismului și compasiunii față de semeni. Cred că Biblia oferă o călăuzire și putere duhovnicească în momente dificile ale vieții. Mă învață cum să devină liber față de vicii și față de realitatea materială. Marea majoritate a oamenilor, chiar dacă se consideră credincioși, creștini, ignoră Biblia
nu studiază, preferă lectura ușoară a unor cărți de acțiune, de dragoste sau SF, care sunt cu adevărat o deșertăciune din perspectivă culturală, spirituală și morală, îndepărtând omul de o autentică relație cu divinitatea și cu semenii săi, fragilizându-l în fața problemelor cu care se confruntă în viață. Cunoașterea realității depinde mult de perspectiva din care este abordată. De foarte multe ori se poate constata că există mari diferențe între interpretările pe care le oferim noi realității și adevărul obiectiv ce exclude interesele noastre subiective, interesele noastre individuale și uneori de grup. Important este ca rezultatele demersului de cunoaștere să fie benefice societății umane prin înțelegerea și ordonarea și controlul realității imediate, prin beneficiile de natură morală, socială, economică, dar și prin modul cum încurajează spiritul ființei umane să devină liber, slujind cu demnitate, cu dragoste necondiționată, cu bucurie adevărului spre binele semenilor și spre slava lui Dumnezeu. Libertatea și demnitatea nu pot fi separate decât prin crimă. Chiar și în fața morții, omul liber se manifestă cu demnitate. Omul stăpânit de interese personale, subiective și egoiste, ignorant față de valorile și standardele morale, dispus la compromis și corupție, nu se poate bucura de valorile libertății și nu suportă nici modul de manifestare a celor liberi din jurul său. Un asemenea personaj ignorant manifestă lipsă de respect, lăcomie și robie față de bogățiile lumii, ne socotește valorile morale și spirituale care dau consistență personalității umane și libertății spiritului. Ajuns în poziție de autoritate, un asemenea individ ignorant devine un pericol public. Dragii mei, vă mulțumesc pentru atenția pe care mi-ați acordat-o. Timpul ne obligă să oprim aici emisiunea de astăzi. Vă aștept săptămâna viitoare la o nouă ediție a emisiunii Unde ești libertate? Pentru a vorbi despre libertate și libertăți cetățenești.